Slăvit să fie Domnul! E minunat și mulțumim Domnului pentru această zi de dublă sărbătoare. E bucuria noastră și trebuie să fie bucuria fiecăruia dintre noi, așa cum se spunea și adevărul acesta frumos, pentru că noi trebuie să ne considerăm aici împreună o familie. Și pentru că fiecare dintre noi astăzi suntem prezenți să putem să ne bucurăm de această dublă sărbătoare a învierii Domnului și aceasta de botez acestei copile prin care am vrea fiecare dintre noi să ne trezească în ființele noastre amintirile frumoase din viața noastră petrecute pe drumul acesta și frumosul fel de sărbătoare care se petrece numai în lucrarea oastei Domnului. Vedeți, fiecare dintre noi, oriunde mergem, în orice parte, nu e mai frumos ca la noi. Așa cum spune cântarea, am fost în mii de locuri moi, cât lumea e de frumoasă. Dar nu-i niciunde ca la noi, aici ca la noi acasă. Iată ce frumoasă primire, așa cum am înțeles, cum am auzit, cum frații au spus și am vrea și noi să învățăm din aceste cuvinte. După ce a fost primită prin taina botezului în biserica noastră, iată și primirea aceasta în lucrarea oastei Domnului. Se mai petrece undeva așa? În creștinismul nostru nu se mai petrece. Iată de la început devenirea în lumea aceasta, frumoasa aceasta sărbătoare a cuvântului lui Dumnezeu, care peste zeci de ani, atunci când va crește și când va vedea poate aceste filmări frumoase la venirea aceasta pe pământul acesta, dar aceasta e și pentru fiecare dintre noi în care să ne mai amintim fiecare dacă am mai rămas în starea aceea minunată de copilaș, de copii al Domnului, aceea pe care o dă fiecare dintre noi când inima noastră tresaltă după ce am auzit cuvântul lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu vine peste fiecare dintre noi și ne înnoiește ființa noastră. Bucuria noastră mereu și mereu trebuie să înțelegem că vine din inimă, nu din minte. Dacă inima noastră e mâhnită și fața noastră e mâhnită, dacă inima noastră e bucuroasă, e doritoare, e sinceră, e plină de dragoste și ființa noastră și fața noastră este frumoasă. Și am vrea fiecare dintre noi în amintirea aceasta, prin care fiecare dintre noi să putem să ne cercetăm la această dublă sărbătoare a învierii Domnului în viața noastră. Și apoi acestui copil, așa cum fiecare dintre noi știm lucrul acesta, așa cum fiecare dintre noi am auzit și am cântat și recunoaștem și e frumos că recunoaștem, că n-am rămas la starea aceea. Dar dacă trecem în cuvântul Domnului, vorbim de fratele Traian, zice, aceasta este pentru curățirea păcatului strămoșesc, să fim foarte atenți. Dar după ce creștem mari fiecare la o vreme, când știm să deosebim păcatul, atunci fiecare dintre noi trebuie să ajungem la taina celălaltă despre care spunea Sfântul Atanase cel Mare, cea de-a treia. Și el este a bisericii noastre. Și am vrea fiecare dintre noi, pentru că s-a uitat lucrul acesta, a venit oastea Domnului cu această temelie. Nașterea din nou, schimbarea. Căci mai târziu, nu am cântat noi așa?
Nu e așa în viața noastră? Nu recunoaștem toți din locul acesta că-și mai târziu viața noastră? Prin greșuri multe m-a purtat. Iar haina albă și curată, aceasta e adevărat, mi s-a învechit și s-a întinat. Și acum ce urmează? Iată, urmează ascultarea cuvântului lui Dumnezeu, de voia lui Dumnezeu. Iată recunoașterea aceea a fiecăruia dintre noi, că noi ne-am depărtat de Domnul și fiecare am trăit departe de El prin atâtea stări prin care diavolul a venit la fiecare dintre noi și ne-a adus prin ispitele acestea. Și acum iată vine frumos această lucrare a nașterii din nou, acea frumoasă convorbire a Sfântului Evanghelist Ioan în capitolul 3, în care este adunarea noastră a oastei Domnului și prima din an, nu întâmplător. Și se spunea și se vocifera printre frați că mereu aceeași temă la macă, da, aceasta va rămâne peste veacuri cât va fi pământul. Pentru că acesta este începutul unui suflet, dacă vrea să ajungă la primirea Domnului, la trăirea cu El și la înțelegerea aceea pe care nu o poate face nimeni și nici omul nu o poate face. Chiar dacă și-ar dori pentru un timp, da, dar nu poate dăinui. Numai atunci când vine cuvântul lui Dumnezeu, când suntem ascultători de cuvântul Domnului, când fiecare dintre noi ne vedem starea noastră, când fiecare dintre noi într-adevăr recunoaștem starea că trăim departe de voia lui Dumnezeu, de dragostea lui Dumnezeu. Și atunci, ca acel suflet care trebuia să primească iertarea aceea și a fost rugat pentru ca să fie iertat, să care apă în butoiul acela. O știm noi sau nu știm, am citit sau n-am citit. Și el atât se trudea că era apă, dar mereu cât se chinuia, butoiul nu se umplea. Și mereu când venea cu găleata, tot gol. Și atunci a zis, a pus coatele pe butoiul acela și a zis, Doamne, nu mai am iertare. Și a curs două lacrimi din ochi și butoiul s-a umplut. Fraților și surorilor, dacă fiecare dintre noi în inima noastră, după ce recunoaștem, nu vine căința, lacrima pentru ceea ce am făcut, n-am ajuns la starea aceea pe care o cere cuvântul Domnului. Și de aceea fiecare dintre noi să putem să ne dorim felul acesta și atunci părtășia noastră este frumoasă. Și atunci fiecare dintre noi dorim și participăm să însoțim de fiecare dată frații, așa cum auzeam, ce lucru minunat este faptul acesta să recunoști că n-ai avut un merit, dar dragostea lui Dumnezeu prin frați a făcut la aceasta. Și ce mă îndeamnă pe mine mai departe? Să pot să mă întorc înapoi. Acesta e câștigul fiecăruia dintre noi, dacă într-adevăr am înțeles din dragostea aceasta. Și când fiecare dintre noi în felul acesta ne petrecem stările acestea de botez, de nuntă, de mormântare, dragostea lui Dumnezeu vine peste fiecare dintre noi, pacea Lui vine peste fiecare dintre noi. Și dragostea Lui ne leagă unii de alții și pe toți de Domnul. Desigur, cu toții am ascultat și cunoaștem cuvântul lui Dumnezeu. Evanghelia Apostolul, așa cum a început la început fratele, pentru frații lucrători, să putem să înțelegem apostolul acesta e așa de greu. Pentru frații lucrători așa de greu, pentru ceea ce ne scrie acolo fratele Traian. Am vrea fiecare dintre noi să ne vedem unde suntem
și să putem să ne întoarcem înapoi. Și să putem fiecare din nou, și din nou, și din nou, și din nou, să dorim să urcăm pe treptele acestea spre împărăția lui Dumnezeu. Cu gândul acesta frumos, ca Domnul când va veni să ne găsească în lupta aceasta și El să ne dea fiecare dintre noi mântuirea. Iată ce frumos, pentru că este această minunată sărbătoare de botez, Sfântul Marcu și ceilalți apostoli spune așa de frumos în capitolul 10 despre copilaș, gingășia lor, sinceritatea lor, nevinovăția lor. Și mereu și mereu îmi pun întrebarea și să ne punem întrebarea, de când nu mai am simțit noi felul acela? În inimile noastre, când peste fiecare dintre noi a trecut atâta pârjol de ispite, de încercări, de atâtea probleme și inima noastră n-a mai rămas aceea frumoasă ca acestui sau ca acestor copilași. Și cuvântul lui Dumnezeu am vrea fiecare dintre noi să putem astăzi să încercăm să ne revenim, să ne aducem aminte și să dorim felul acela, nevinovăția aceea, sinceritatea aceea pe care copiii care sunt într-adevăr crescuți de mame credincioase, spunea fratele Trean, primul cuvânt care să-l înveți pe copilașul tău, pe copilul tău, să fie Iisus, să nu fie mamă, să nu fie tată, să fie Iisus, Domnul Iisus. Și după ce l-a învățat pe aceasta, vine și celelalte. Desigur, e lucru măreț, e lucru înălțător. Dar fiecare dintre noi să putem să dorim și să facem partea aceea pe care ne-au învățat părinții noștri. De aceea e frumos să începem așa. De aceea primirea aceasta pe pământul acesta a unui suflet, nu numai că e bucuria părinților, a nașilor, ci e bucuria noastră a tuturor a lucrării oastei Domnului, pentru că încă un suflet și un mădular, iată, a lărgit împărăția lui Dumnezeu în adunarea noastră și am vrea fiecare dintre noi apoi să rămânem. Apoi să ne bucurăm că Dumnezeu ne va lăsa pe pământul acesta, în felul acesta și nu ne va părea rău. Și spune Sfântul Evanghelist Marcu, capitolul 10, versetul 13, copilașii i-au adus și niște copilași ca să se atingă de ei, dar ucenicii au certat pe cei ce îi aduceau. Când a văzut Iisus acest lucru, s-a mâniat și le-a zis, lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci împărăția lui Dumnezeu este a celor ca ei. Adevărat vă spun că oricine nu va primi împărăția lui Dumnezeu ca un copilaș cu niciun chip, nu va intra în ea. Ce comparație minunată, ce cuvinte minunate! Și când fiecare dintre noi putem înțelege, de aceea cuvântul a fost așa de clar, ca să-l putem noi oamenii, cei pământești, să-l înțelegem, comparația aceasta dintr-un copilaș, din gingășia lui, din curăția lui, din nevinovăția lui. Numai dacă ajungem la starea aceea vom intra și vom vedea împărăția Domnului. Altfel nu. Acesta e cuvântul lui Dumnezeu. Am vrea fiecare dintre noi să urcăm treaptă cu treaptă, cu ajutorul lui Dumnezeu și prin rugăciune, să dorim lucrul acesta. Și ființele noastre să poată să se ridice la starea aceea pe care o cere cuvântul lui Dumnezeu. Prin acea de-a treia naștere din nou, prin cuvânt și Duhul Sfânt. Așa cum nu înțelegea învățătorul legii Nicodim,
Și punea atâtea întrebări Domnului Iisus. Și Domnul Iisus i-a explicat așa de frumos. Și a făcut comparațiile acestea pe care le citim în cuvântul Domnului. Cu acest vânt. Nu știi de unde vine și încotro merge, dar când vine, el face mișcarea aceasta în fiecare suflet care primește cuvântul Domnului. Și atunci a venit acea mustrare în care am vrea fiecare dintre noi să înțelegem din ea. Tu ești învățătorul legii și nu pricepi lucrurile acestea? Fraților, haideți să putem să înțelegem căci numai în lucrarea Domnului și până la ea nicăieri. Și fratele Traian se duce mai departe și spune, de la Sfântul Ioan Gură de Aur a fost pierdută această, cea de-a treia taină a nașterii din nou. Și nu era înțeleasă, cum de fapt nu este înțeleasă nici astăzi, numai cei sinceri care doresc, înțeleg, și care au primit-o, înțeleg valoarea ei, felul ei, la fiecare și la toți diferit. Dar ea vine peste sufletul sincer care dorește. De aceea, pentru fiecare dintre noi, în amintirea aceasta, cu această ocazie de botez, să putem să ne punem întrebarea. Să vedem și noi dacă am ajuns la starea aceea pe care o cere cuvântul Domnului. Dacă nu, este ocazia aceasta. Alături de această sărbătoare să fie și sărbătoarea unora dintre noi. În dorința aceasta sinceră, în care să putem să înțelegem că cel mai scump pe pământul acesta nu este decât mântuirea sufletului. Vedem în lumea aceasta, auzim în lumea aceasta, oameni mari, oameni bogați, nu au nicio valoare. Nu au nicio valoare, toate rămân aici. Ce merge cu ei? Doar credința, dacă o au, și primirea Domnului Iisus. Iar dacă nu, celelalte toate nu o poate înlocui. De aceea am vrea fiecare dintre noi să putem să cerem așa cum s-a dorit și e frumos, binecuvântarea aceasta peste acest copilaș, această fetiță, Rebeca. O, istoria e frumoasă a cuvântului Dumnezeu. Peste părinții pământești, trupești și duhovnicești. Și peste adunarea noastră în care fiecare dintre noi am vrea să fim mereu prezenți. Să putem să ne îmbărbătăm, să ne ajutăm, să ne sprijinim, fraților și surorilor. Domnul a spus cuvintele acelea minunate în care niciunul dintre noi nu meritam. Dar dragostea lui Dumnezeu a venit peste oricine și El n-a pus la îndoială, ci pe toți a dorit. El și-a făcut partea Lui, jertfa minunată, dragostea minunată. Acum eu și frăția ta, dacă ai înțeles, dacă ai dorit, dacă ai primit, dacă nu, vei răspunde. De aceea vrem fiecare dintre noi să fim sinceri. Să putem fiecare dintre noi să dorim, nu numai astăzi, ci mereu și mereu, să putem să dorim cuvântul lui Dumnezeu care schimbă ființele noastre. Când fiecare dintre noi îl primim în viața noastră sincer și vrem cu adevărat să se facă în noi transformarea aceea de oameni noi, de făpturi noi, de care este nevoie astăzi mai mult ca oricând. Și aceasta este susurul cuvântului lui Dumnezeu, care mereu ne îndeamnă spre gândurile acestea minunate, prin care fiecare dintre noi, peste zeci de ani, tinerii noștri să poată într-adevăr să amintească sau să se amintească peste zeci de ani de felul minunat, cum au fost primiți, cum au învățat în lucrarea lui Dumnezeu. Și de fapt, sfârșitul ascultării este încununarea sufletului și mântuirea sufletului. De aceea Domnul să ne dea putere și fiecare dintre noi să ajungem la starea aceea și fiecare dintre noi să o dorim. Și atunci când Duhul lui Dumnezeu va dori lucrul acesta și sufletul va dori lucrul acesta, se va face.
transformarea aceasta și bucuria fiecăruia va fi mare. Și apoi toți împreună să putem să ne rugăm unii pentru alții ca să se transforme, ca sufletele să poată să ajungă acolo, la acest cuvânt, la această transformare, la nașterea din nou. Slăvit să fie Domnul! Hristos a înviat!